și membri în familie. Familia mea nu este nici părinții mei, nici frații mei, nu sunt. Nu sunt întors la Domnul încă. Dar eu am speranța și mă rog Domnului și cred că Domnul are un plan și cu ei și că îi va întoarce și pe ei. Ce să vă spun? Viața mea dinainte nu era atât de roză, putea să spun cum e acum, cum e azi. Am avut o adolescență, nu știu, probabil se confruntă și adolescenții din ziua de azi cu problemele ei. Și eram răzvrătită în tot, nu ascultam de nimeni, aveam certuri cu părinții. Eram așa închisă în mine și nu eram tristă mereu. Țin minte că mă îmbrăcam cu pantaloni din ăia largi, eram în lumea hip-hop-ului eu eram. Și într-o zi a venit fratele meu mai mare de la școală și îmi zice: Diana, uite, știi pe Marian? Unde e Marian? Marian? Ai ieșit afară, Marian. Vreau să-i mulțumesc, uitați pe Marian, vreau să-i mulțumesc mult de tot. Și zice: Diana, uite, eu am un coleg, Marian, cred că-l cunoști, uite, ne-a chemat astăzi la o întâlnire de tineret, să mergem. Ce zici, vrei să mergem? Am zis, ok, ce poate să fie, hai să mergem să vedem. Și când am intrat, eu fiind învățată cu tinerii de la școală, cu adolescenții de la școală și așa, știam că e în fața lor, nu poți să spui mereu ce ai vrea, că dacă stai să nu greșesc, stai să... lucruri din astea. Și când am văzut că aici toți tinerii m-au primit cu bucurie și fratele Lanchi m-a primit cu bucurie și cu dragoste toți și căldură și puteam să spun orice, că ei erau de acord cu mine și am văzut că dintr-o dată însemn și eu ceva, am și eu un cuvânt, pot să spun și eu ceva. Și am simțit o dragoste așa, nu știu, o căldură. M-am dus acasă, n-am băgat în seamă, am zis, am plecat, n-am băgat în seamă lucrul ăsta și am zis, asta e, am fost, da, cine știe dacă o să mă mai duc vreodată, mă gândeam. Și dimineața când m-am trezit cu un gând, nu știu, mi-a venit așa dintr-o dată gândul ăsta, probabil a fost de la Domnul gândul, și mulțumesc, am zis, Doamne, eu de astăzi vreau să fiu mai bună, vreau să te urmez pe tine. Orice ar spune, cine ar spune, nu mă interesează, de azi înainte vreau să te urmez pe Dumnezeu. Și de atunci am început să mă schimb. Înainte, gura mea vorbea aiurea, îmi juram, era, fai, Doamne, din ce m-a scos Domnul, îi mulțumesc din suflet. Și am zis, de astăzi nu o să mai vorbesc urât, nu o să mai fac lucrurile astea. Și ușor, ușor i-am cerut o Biblie și Lunandu, vreau să-i mulțumesc din tot sufletul, pentru că el a fost alături de mine mereu a fost alături de mine și m-a ajutat, și fratele Laico și sora Diana și sora Alina și fratele Mitru, știu că, și le mulțumesc din suflet că m-au susținut în rugăciune, știu că s-au rugat pentru mine. Și vreau să vă mulțumesc tuturor că m-ați primit cu dragoste și cu căldură, mereu m-ați primit. Și am început să citesc cuvântul și am început să citesc din Noul Testament și acolo am văzut tot ce făceam eu era greșit. Tot ce făceam eu era greșit și mi-a părut rău. I-am cerut iertare Domnului și am zis, Doamne, îmi predau viața în mâinile tale, pentru că văd că altfel nu se poate. Altfel nu se poate. Și am venit tot timpul, cum citeam din Biblie și Dumnezeu atât de mult a lucrat și așa de frumos a lucrat în inima mea.
Am venit într-o seară, era o întâlnire, venise frații de la Târgoviște, au venit aici și cu pastorul, cu fratele pastorului, au venit aici și s-au rugat și a zis fratele lui, spune la un moment dat că cine vrea să primească botezul cu Duhul Sfânt, ne vom ruga pentru el să vină în față, ne vom ruga pentru el și atunci îl veți primi. Și eu am avut o oarecare frică. Am zis, Doamne, dacă nu o să-l primesc, ce fac? Dacă... Și până la urmă m-am dus convinsă de fratele Laicu, era și Bianca atunci, țin minte, și Rebecca. Și m-au convins să mă duc să... ca fratele să se roage pentru mine și s-a rugat și fratele Laicu și mai era și o soră tânără care s-a rugat pentru mine și slăvit să fie Domnul, am primit botezul cu Duhul Sfânt. După o săptămână eu îmi propusesem atunci, am zis că anul ce vine mă voi boteza, voi face botezul. Și slăvit să fie Domnul că a avut un alt plan pentru mine și am făcut botezul după o săptămână. Și în săptămâna aia atunci, țin minte că am venit duminică la biserică, eu nu știam că se face picnic, nu știam, de fapt aflasem că se face, dar nu știam sigur, că nu fusesem anunțată, nu știam sigur. Și am zis, am venit la biserică și mă întâlnesc cu Nandu pe drum și zice, ce faci, Ana, ești pregătită de picnic, cum e el, așa, și zic, păi ce picnic? Când m-a anunțat nimeni. Păi cum astăzi facem picnic? Aoleu, eu mă duc acasă. Îi spun, eu mă duc acasă, că nu sunt pregătită. Cum vii acum cu mine? Am vrut să mă întorc în drum, să mă duc acasă de 3 ori. Am vrut să mă întorc. Și el zice, nu, acum vii cu mine, eu te duc cu mașina, vii cu mine și mergem la biserică. Când vin la biserică, îmi spune sora Diana, Diana, să știi că azi, simt că azi o să fie o zi specială. Slăvit să fie Domnul. Nu știam ce o să fie. Ne vorbește Domnul sau... Și dintr-o dată, după predică, vine Nandu, că Nandu stătea lângă mine și vine și îmi zice, dacă auziți glasul, era veste tot acela. Dacă astăzi auziți glasul, nu vă împietriți inimile. Da, și... Atunci își mi-a arătat pagenandu, uite și râu, aleluia. Uite și râu, e aici, Diana, ce faci? Și atunci am stat eu și m-am gândit și a venit Domnului și mi-a vorbit și mi-a spus, Diana, tu nu poți să pleci de aici astăzi până nu faci botezul. Și n-am mai putut, pur și simplu, efectiv n-am mai putut să mai plec de acolo până nu am făcut lucrul ăsta. Și am fost atât de bucuroasă, pur și simplu m-am simțit atât de liberă, pentru că eu vreau de foarte mult timp să fac lucrul ăsta, dar au fost unele piedici și nu am putut să fac lucrul ăsta. Și pur și simplu m-am simțit atunci eliberată dintr-o cușcă, efectiv. Parcă stăteam într-o cușcă și m-am simțit eliberată în momentul ăla. Atât de fericită eram, e cu fericire, nu pot să o explic. Și slăvit să fie Domnul că și în ziua de azi lucrează și mă ajută mereu și e cu mine. Dacă nu era El, astăzi nu aș fi fost aici cu voi, aș fi împărtășit ceea ce mi s-a întâmplat. Vreau să vă mulțumesc încă o dată tuturor pentru sprijin și că m-ați primit aici, în casa Domnului. Dumnezeu să vă binecuvânteze și mă rog ca acest locaș să fie neîncăpător și când voi veni anul viitor, pentru că eu la viitoare trebuie să plec, când voi veni anul viitor la voi să vă ajute Domnul, mă rog pentru voi să vă ajute Domnul să fie biserica terminată și să fie frumos, să fie neîncăpător. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin.